Da. Bă, ești nebun? Nu N-ai cum. Bă, bune, am încercat la nou. Am încercat să fiu drăguț, dar n-am avut cu cine. Public de geniști ce tot vă legați de mine. Ăștia nu se pot abține din a comenta. What the fuck, comentarii întregi, dar n-ați luat unul la bac. Ăștia pică pe capete de capitați, le trag la pacu sau fără cap, nu-mi cap pe trac, îi pun în cap, dar gata, am reușit pe cont propriu. Cine o să mă acuze că v-am făcut pe toți la battle? Cu zâmbetul pe buze încep să mă amuze. Ăștia n-au muze, nu mă complic. Poți să fii tu și Nadal, oricum nu-mi servești la nimic. Știi ce zic? Sau trebuie să fiu un pic mai explicit? Că am un flow de săvârșit, las adversarul înmormurit. Ridic privirea și văd lucini pe marmură. Scrijeli numele mic, devenind mare-l văd clipind în oglindă rânjind. Chipul tău ușor tânjind. Bă, ce dracu zice ăsta că eu încă nu mă prind? Ce-ai vrut tu să faci? Să mă ataci, să mă faci? Poți să-mi spui iadul plin de draci. Îți place să vorbești, ai uitat cum e să taci. Cuvintele sunt gloanțele, am degetul pe trăgaci. Ce-ai vrut tu să faci?